Acum, de greu e bine. Când arată până mai devreme două persoane. Nu mai plecăm cu el. Da? Nu mai plecăm cu două. Dar nu plec? Nu, am plecat eu. Să văd Să facă cu mine. Să testeze apa. Să testez apa. Nu ai experiență, știi, cu bărbalul. Dar să mai păcălește. Se poate păcăli. Auzi, a trecut unul cu barca mai devreme. Era nevastă sa, știi cum? Era o barcă mică, mă. Nevastă sa cu spatele să mai uite în față. Nu, uite, știi cum mergea? Ia uitați. Nu ați văzut pe ăla când a trecut mai devreme? Era nevasta albă la față. Nu m-a șurcat din gambrac. Într-o barcă de-aia mică, nu, o dau drac. Nu m-a șurcat în barcă. Știți care era problema? Asta dacă nu dă apa aici,